conversația, tu n-ai pornit aparatul. Stai să vă, mere? Mere. Neața, Bună Zine dimineața. Alexandru, nou membru revenit, unde merem? Am adus fiul risipitor înapoi. Unde să merem? Pe aici, pe sus de la Finișel, către Muntele Rece, Valea Ierii și mai vedem noi. Să mâncăm un cârnaț Băieți corect. aici. Bun, merem la cârnaț, pa! Lejereală la noroi. Ce murdărim mașina. Deja e tencuită. Sau trecem cu Someș. Pietricica. E hardcore aici oricare. Da, urcăm în a doua ca dieselul, urcăm în a doua ca dieselul. Ok, hai să nu le răspundem sau ceva. Nu le răspundem, că o ținem pe șanță. Bine. Ce tare a fost urcarea asta. Eu nu știu cum ați fost voi, dar cred că eu și Alex pe foi de arc nu m-ați opăiat și eram în stânga, în dreapta. O bocăni sculele? Da, tot apărit în spate. Raluca era așa cu mâine, Vezi să ieși și tu modelul de la Raluca, pui mâinile în tavan. Ok. Avem în față o mașină corectă. Samuraiul pregătit de război, de luptă. Opa! Nu mă înșențulețul din pe dreapta, să nu pică. Da, deci asta vorbeam și la telefon. Dă-i în gură, nu ăsta, că vine spatele tău și te împic. Uai, cum o să fie mașina după tura asta? Dă un pic camera mai jos de joystick. Ok. Un pic, invers, așa. Ăsta nu e noroi aici pe jos, e efectiv, e lung. Deci alunecă în draci. Și eu care am Ați careva în spate? făceam. Nu scoțeați cu pompoceam. Ok, venim. Deci e mai mișto la noroi decât la zăpadă. Noi și așa n-am avut zăpadă iarna asta. Deci fix. Oricum nu acum 2 săptămâni cât am fost sus acolo la vârful Ijar și niște petice și acolo ca fraierii ne-am împotmolit. Dar măcar ne-am distrat. Da, pe mine mă filmez. Cu mine vorbeai? Da. Da, răspunsul este da. Da, afirmativ. Hai, că vine urcarea. Deci ți-a făcut Raluca tutorial. Mâinile în tavan. Aici la coborâre eventual lăsați un pic de spațiu să nu alunecăm. Are you proud of everything you've done? Hai că încerc eu.
murdării mașina și mă bate când ajung acasă. Intrăm acum un pic în pădure să vedem cum e traseul. Sper să nu rămânem. Bine că avem trolii. Unii. Pe Dan, conducătorul. Trebuie să dau un pic de zoom aici pe antena lui Dan, că el cred că prinde și extraterestri cu antena aia. 3 metri are. Dan, cu antena aia prins și extraterestri de 2 metri jumate. Acum ai concentrat. Să fac o probă de stație acum să vedem ce prind. Proba asta de stație a fost pentru extraterestri să te prindă? Unguri sigur îi prinde dacă îi pun acolo. Prinde ungurii. Ce râs ai ca și Artur. Da, de ce? Pica acum, dar de sus din Feleac am prins la 32 de km. Din Feleac la 32 de km. Pe mă, uite, și copacul prinde aici. Oh, nice. Deci în episodul trecut am zis că MT-urile sunt nașpa, dar am precizat că la zăpadă. Aici la noroi își fac treaba. E acum nu în mâl de ăla, în fundul lacului. Aici așa, corect, cât de cât. Omenește mers. Aici popate. Ce să-și mai facem cârnațul? Da, dar mai e dar nu e Știu, mai încolo, dar zic cu ploaia asta. să vedem atunci. Când aduci patroclele și trădezi? Patroclele? Grupul Samurai. Dar nu poți să ții și patrocle și samurică. Și pe Mă, da, ești pe baroseneală, ești pe șmecherială, nu atâtea mașini. Am mâncat pite cu pateu, mă. Da? Care trebuie să... Coborâm aproape de Valea Ierii. Încă ne ajungem în Valea Ierii, că facem stânga cumva sus spre Muntele Rece. Wikiloc și Google Maps știu mai bine.
Da, continuăm. Mulțumim de informare. Da. Într-o 100 de metri virați la dreapta sau la stânga. Sau vedem. Ce matinal am fost. Cum? Am fost matinal. Da, chiar la dimineața asta ne-am strâns repede, e ok. Tână, rabia mea. Imediat ajungem la grătărean, sper că ne se face Eu foame. aștept că mi-e foame. O să aici cu peisaj, cu Iași, chestii. Chiar, da, foarte fain. Și se vede primăvara. Da, bine, primăvara. L-am luat pentru grătare undeva așa mai sus cu viu. De sus văd vânt și e frig. Nu știu cum e mai, adică e gen, știi până am venit. Noi acum nu mergem pe drumul ăla pe care am venit de 1 decembrie, o să mergem până unde niște căpănuțe și acolo e la dreapta și după aia tot așa, nu știu ce e. Hai să văd aici un pic în sus cum e. Da, uite aici în stânga avem și bancă lângă pârâu, suntem și feriți, nu plouă, nu nimic, e chiar ok. Aia zic. Nu, hai să... Bă, ce fain de acolo jos. Da. pe drumul ăsta, că eu nu mi-am cumplat 4x4 și n-am putut urca. Mergem pe drumul ăsta să vedem unde duce? Așa de cunoscut în pare, dar e plin de pietre. Nu vreți? Mă, putem încerca un pic. Face undeva peste râu, face o stânga și după aceea intră în pădure de nu se mai vede nimica. Absolut superb aici. Cum e, Dan? Cam periculoasă urcarea. E un pic așa-i? Hai să vedem cum va fi de depărea. Am emoții aici cu zăpada asta pe rupă. Noi ca noi, dar Ha? noi ca noi, dar vara. Da. Trece și în vara.
Haideți că e ok, e ok. Bă, noi vreau să facem efectiv grătarul acolo o râpă și până la urmă... Uite că unde am ajuns. urcat aici. Mie unde am ajuns. Da. Hai că urcă băieții. Hopa, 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 că stai nervos! Ăsta-i nervos! Nissan Power! Bun! Bă, noi aproape picăm în râpă și tu ce faci aici? Gătesc. Sushi! Da, da. A fost ideea mea să luăm super traseul ăsta. Ne puteam opri fain frumos acolo jos la Pârâiaș. Făceam un grătar corect, cât de cât, dar am luat-o pe buza asta a muntelui. Toată lumea cu morcovul băgat cotat cu frunze. O să vedem, Doamne ajută. Ploicică, cred că facem cârnațe la aburi. Să vedem cum e, că acum s-au dus Șerpa și Voinica și cu Călin, nu cu Călin, cu Dan, să vadă drumul, să vedem dacă putem înainta și Doamne ajută, continuăm, să vedem cum e. Încape, bă, și Călin. Cum? Încape Călin. Trece peste, n-are ce face. Uite mai jos. Ca ce să-mi pute. Nu, să-mi bat piciorul, rup Am drumul. nimerit. Hai că trecem. Bă, eu am crezut că e rup drumul, dar nu-i rup drumul. E bine. Cu avânt zici? Stai să vedem. Ui mei, că e semi-vertical. Hai că urcă. Atât. Noi urmăm. Hai că noi dăm. Deja e și mai uscat. Haideți liniștit că e ok drumul. Acum facem urcarea în nord. După cum zice harta, aici în dreapta noastră, deasupra e 110-lui. Da, aia te ziceam și eu. Nu, 110, un drum corect, ăsta era ce cala de civilizație. Uite-le, doar de aici pe ăsta, că făceam dreapta mea și am în drum. Dar pe dreapta e în pădure, sus. Cam vertical. Da. Dacă mai veneam în direcție opusă și tu ai urcat aici tot în față. Ce ați făcut, mă, meșterilor? Bubu? A făcut buba? Eu mă gândeam, uite, aici știi să-l scoatem de tot. Dacă îl scoate din șurubul ăla de acolo, știi că partea de sus e desprinsă și îl scoatem Scoatem afară. de tot. Dar, mă, Călin, ce pregătit ești cu butuci, cu... Ai avut experiențe cu roți? Cu cricuri? E destul odată, că după aceea sufli și în iaurt, așa? Și cu bune și cu rele când merg pe teren. Asta este. Acum filmez aici. Material. Ăsta e material extra Stax TV după 2 luni Vaslui. Asta e, da, Stax de Vaslui aici. E fain cum tot așa stăm 5, ne uităm și nu muncești. Ca la ei. Poți să pui încă... Ca la statul român. Am să repară și continuăm. Mergem spre casă, că nu mai facem, cred că, niciun cârnaț. Mâncăm crud acasă. No, până la urmă n-am putut scoate telescopul. Clasic, am legat cu sârmă. Frumos și continuăm. Mergem. Vin și băieții. Ajungem cumva.
destinație. N-am mai făcut niciun grătar, niciun cârnăcior. Ne oprim, cred că să bem un ceai, o cafeluță și mergem spre casă, cam asta a fost. Și no, sper că a fost mișto atunci. Mai facem și alte videouri, să vină un pic vremea mai bună și cam atât. Ne vedem data viitoare.